finds a vessel that is submitted to him, as Paul was. How do you submit? How do you become a vessel, a righteous vessel submitted to God? You have to empty yourself. Look, John the Baptist said, he must increase, I must decrease. Pour me out, pour him in. It's a very simple formula. The Gospels gives us the Savior. Show us the saved in action based on what Christ did. Romans further explains it all. Gives us more detail. Now we need to talk about that church in Rome, because you're in the church right now. Cel mai mare dușman al nostru este moartea. In Mechanicsville, și moartea vine din cauza păcatului. They were sitting in a church in Rome, Italy. Iisus Hristos. Să fim cu El în ceruri, fără... El a venit să se bată cu moartea și Satan. Să ne salveze pe noi. Că eram în ghearele Lui. Și numai prin credință în El, să zicem, da, Doamne, te accept. Înțelegi? Trebuie să accepti, nu e ceva automat. Gentiles were initially a minority amongst the Christian Jews that still attended synagogues. Da, trebuie să accepti jertfa lui Dumnezeu, să accepti că ești un... că da, să admiți, să zici, da, Doamne, ai dreptate. Sunt un om păcătos, sunt departe de Tine, deci Tu ești sfânt, Tu ești perfect, Tu ești Cel care a creat totul și eu sunt un om păcătos și am nevoie de salvarea Ta. Vreau să fiu cu Tine în paradis. Și îți accept jertfa pe care ai făcut-o. Îți accept sacrificiul pe care Tu l-ai făcut. L-ai trimis pe Iisus Hristos să moară pentru mine, în locul meu, pe cruce. Înțelegi? Deci în loc de... Iisus a venit să moară în locul nostru, că noi meritam. Înțelegi? Și s-a dus și în iad în locul nostru. Înțelegi? Accepti? Da. Accepti sau cobor jos la prima? Mă dai jos dacă nu? Nu. Dai seama, nu, dar vreau să zic așa. Nu, e vorba să te gândești un pic. Pentru că este... Și are și logică. Nu, recunosc adevărul istoric care s-a întâmplat. Într-adevăr, Iisus a murit pentru păcatele noastre. Dar asta nu înseamnă că moartea, cum ai zis tu, trebuie să ne fie frică de moarte. Nu, nici adică de cum. Moartea, ai zis, moartea este dușmanul nostru, știi, gen. Deci moartea este dușmanul... Deci, cum ai zis, nu știu. Eugene, deci sunt două morți. Mori oricum. Toată lumea moare la un moment dat. Nu, deci sunt două feluri de morți, înțelegi? Deci chiar și creștini, noi o să murim odată, înțelegi? Pe pământul ăsta. Dar dacă suntem creștini și îl acceptăm pe Iisus în viața noastră și, așa, și devenim creștini și vrem să auzim de El și vrem să devenim ca El, așa, lucrurile se schimbă și devenim ființe noi, înțelegi? Deci suntem reînnăscuți spiritual. Acum noi suntem morți spiritual, înțelegi? Asta, deci nu vedem unele lucruri în lume. De exemplu, ești orbit de unele lucruri care se întâmplă în lume din punct de vedere spiritual, pentru că nu ai ochii ăia pe care îți trebuie Dumnezeu să iei de la Dumnezeu, să vezi lucrurile malefice care sunt. Da, înțeleg. Deci tu vrei să zici că nu suntem cultivați spiritual, unde ai ajuns de mult încât să vedem realitatea, nu? Nu este vorba de cultivare. Nu este vorba, este un lucru supranatural. Păi cum să vezi dacă nu te cultivi pe tine, să vezi? Oricât te-ai cultivat tu noi ca oameni, nu avem puterea, înțelegi, să fim la Dumnezeu, să avem ochii aia spiritual pe care numai Dumnezeu poate să ne dea. Înțelegi? Este un dar, nu este ceva pe care noi putem să-l facem. E ceva de gata, primit de gata, doar să accepti. Nu este vorba, este cum să spun eu, este vorba de credință. Deci este vorba să, nu știu cum să găsesc eu cuvintele în română, humble yourself, să te umilești, adică cum ar veni să zici, da, Doamne, îți accept sacrificiul, da, Doamne, vreau să ești de acord cu Dumnezeu în toate lucrurile astea, înțelegi?
și să primești, înțelegi, să primești dragostea Lui, să primești cuvântul Lui din Biblie, să devii și El îți dă Sfântul Duh, să-L primești pe Iisus Hristos. El îți dă Sfântul Duh prin lucrurile astea și El te cultivă prin a citi cuvântul lui Dumnezeu. Dar dacă citești cuvântul lui Dumnezeu așa pe capul tău, și Satana știe Biblia. Și sunt foarte mulți, cei mai mari malefici oameni de pe pământ au știut Biblia, știi? Și Stalin, și ăsta, Hitler, zicea că e creștin și nu, el făcea toate lucrurile anticreștine. Da, deci ei o cercetează mai mult din punct de vedere ca să manipuleze oamenii, deci știi? ce vreau să spun este că asta nu este... înțeleg, comuniștii asta au făcut, au manipulat tot Ce vreau să-ți spun este că nu este vorba numai de cultivare, este vorba de credință. Înțelegi? Deci sunt lucruri supranaturale, dacă vrei să le spui pe cuvânt. Înțelegi? Dar este prin credință în Dumnezeu. Înțelegi? Să-i accepti jertfa, să fii de acord cu El, să zici, da, Doamne. Înțelegi? Să pui la o parte mândria, pentru că asta ne separă de Dumnezeu. Mândria pe care o avem. Da, lasă că știu eu să fac lucrurile mai bine, nu vreau să fac ca Dumnezeu, vreau să fac ce vreau eu. Înțelegi? Și nu e așa. Dumnezeu vrea ce e mai bine pentru noi pe pământul ăsta și în cer. Înțelegi? El vrea cel mai bine pentru noi. Și dacă am pune mândria aia, să zicem că noi știm ce e mai bine pentru noi, am fi mult mai bine. Te referi la mine, că eu am mândrie la tine, și... da, mă refer. Nu numai la tine, la toți oamenii, așa în general, că asta este ce separă omul. Adică să-mi las mândria, să mă arunc în nu să te arunci. brațele lui Iisus sau... Da, să crezi. Ai zis că crezi că Iisus a fost pe pământ, da? Deci crezi în capul tău așa. Dar ești gata să... Păi cred din punct de vedere istoric ce s-a întâmplat. Deci, inclusiv capacitățile lui supranaturale de a ajuta lumea, de a vindeca lumea, miracolele astea, le cred, tot cred. Dar tu mă faci video acum? Da. Speriți de ce? Da. Bine, e bine, deja. Păi ce să fac dacă... Da, dar despre asta e vorba. Înțelegi? E vorba despre credință. Este, deci cu creierul, cu capul, știi lucrurile astea și este important să le știi logic. Ok? Și să le admiți. Să zici că da, sunt de acord cu istoria care s-a întâmplat, sunt de acord că Iisus a fost pe pământ, că a murit pentru noi, cu ce scrie în Biblie, înțelegi? Și este vorba de credință, să accepti toate lucrurile astea în inimă. Da, eu recunosc că creștinismul este o religie nu e vorba dreaptă, numai de cultivare și de morală. Dar noi știm că noi doi suntem diferiți. Eu sunt budist mai mult și tu ești creștină. Deci asta e mândria pe care tu nu vrei să o lași. Deci că mândria este alegerea mea, este calea mea. Așa, alegerea ta, așa, cu capul tău. Dar ți-am spus că nu faci bine. Ești foarte mândru. Și ești și pe degeaba. Nu sunt. Cu ce să fiu mândru? Cu ce să mă mândresc? Deci este numai o cale, nu sunt mai multe căi. Înțelegi? Este numai o cale spre ceruri. Dumnezeu a făcut totul. Dumnezeu a făcut totul, dar este un Dumnezeu. Aici te contrazic. El a creat totul. Tot ce vezi. Ok? Tot ce e frumos. Vezi tu toată creația asta, toată natura asta. Uite-te și tu la fiecare detaliu. Uite-te la fiecare animal frumos. Crezi că a venit așa din accident? Absolut nu. Absolut nu. Da, deci este o inteligență, El a făcut totul. Da. Ok? Deci Dumnezeu este, așa scrie și în Biblie, că lucrurile Lui sunt descoperite simplu în ochii noștri. Numai dacă ne uităm la natură, știm că El a făcut totul. Dar numai să vrem, înțelegi, să admitem. Că oamenii știu, dar neghează, știi? Zice că nu e. Neagă. Da. Că vor să facă ce vor ei, știi?
mulți urme. Asta e să ai, cum să spun eu, e greu să, într-un fel, oamenii nu vor să aibă o autoritate în viața lor. Asta este sursa mândriei. Într-un fel. Ei vor să facă, vorbești și de tine, da? Da, mie nu-mi place să am o autoritate. Păi asta este... Dar și îl consider pe Dumnezeu că nu îți impune niciodată nimic. E la voia ta. Doar că spune adevărul. Dacă îl alegi, bine, dacă nu, iarăși bine. Nu poartă rachiună sau în alegerile tale personale. Eu asta cred și... Eugene, dar sunt reguli, nu facem fiecare de capul nostru. Sunt reguli în natură, sunt reguli în univers, sunt reguli spiritual și morale. Înțelegi? Pe care noi le-am încălcat. Și Dumnezeu ni le-a dat și noi le-am încălcat. Asta este problema. Vrem să facem ce vrem noi, da? Da, nu, sunt de acord că nu putem să facem ce vrem noi, adică nu poți să omori, nu poți să minți, astea sunt lucruri imorale, sunt lucruri morale, dar chiar așa ca oameni... Și despre asta este vorba, să ne cultivăm, să fim mai buni, oameni mai buni. Despre asta este vorba, de asta trebuie să scăpăm de lucrurile astea și de asta a fost predată legea lui Isus și legea lui Buddha și legea lui... Toate religiile drepte din lume au fost create pentru acest scop, ca noi să ne îmbunătățim. În Biblie scrie că lucrurile noastre cele mai bune sunt ca cârpe murdare. Știu, o cârpă curată. Lucrurile noastre omenești se referă, dar nu poți să generalizezi. Ba da, înțelegi? Zice că toate lucrurile noastre omenești pe care noi oamenii vrem să le facem în fața lui Dumnezeu. Eu știu că Isus a fost un sfânt, dar există mai mulți sfânt, El a fost Dumnezeu pe pământ. Păi dacă El a fost Dumnezeu pe pământ, atunci Dumnezeu cine a fost? Deci este imaginea lui Dumnezeu. El a creat totul. Înțelegi? Este un Dumnezeu. Înțelegi? Dar cum ai tu un corp, o minte și un spirit, înțelegi? Vreau să spun. Și ești tu, da? Ești un Eugen. Cam așa și Dumnezeu. Înțelegi? Deci Tatăl, Fiul și Sfântul Duh. Un Dumnezeu. Fiul. Parte din treime. Este imaginea lui Dumnezeu. Nu mi se pare greșit să gândești așa. E ok. Un creștin trebuie să lucreze în... Pentru mine, care nu sunt creștin, cred că este un sfânt. Asta nu este ai zis că ești de acord cu mine, acum nu mai ești de acord cu mine. Care e? Sunt de acord cu tine, dar ce vrei să spui cu asta? Și acum zice, dar eu că nu sunt creștin, zici că ești de acord cu mine, dar după aia zici că nu mai ești de acord cu mine. Care e? Deci eu ți-am zis care este... Vreau să spun că eu nu sunt creștin și eu sunt... Deci suntem două realități diferite, da? Eu sunt budist, tu ești creștină, da? Eugene, și fiecare om cu alegerile lui. Asta vreau să spun și cred în Isus că a fost un sfânt, un domn pe pământ, dar nu urmez Biblia lui, știi, nu urmez calea lui. Cu toate că anumitele lucruri sunt asemănătoare cu ce cred eu, știi, dar de ce nu crezi? Pentru că eu cred și în reîncarnare și în alte vieți. Care e logica reîncarnării? De unde ai tu chestia asta? Îți vine așa să da, că eu cred în reîncarnare. Așa în budism. Ce logică ai tu să crezi în reîncarnare? Eu am logică creștină. Păi există logică, bineînțeles. Eu am logică creștină, am logică istorică, arheologică, chiar și unele lucruri din știință sunt biblice. Tu ce logică ai să crezi în reîncarnare? Reîncarnarea este foarte... Zici mie, în afară de superstiții. În primul rând e științifică, nu este... Și există chiar și dovezi de oameni care s-au născut și și-au amintit alte vieți. Există mărturii pe dar nu vorbim despre asta. Reîncarnarea este... Depinde, de exemplu, dacă omori pe cineva, nu? Înseamnă că ai făcut ceva rău, ți-ai luat asupra ta un păcat pe care trebuie să-l plătești, există o cauză și un efect, există o lege cosmică. În ziua de azi, Eugene, sunt foarte mulți chinezi care se duc la creștinism, nu mai cred în budism.
Pentru că nu ai nicio bază, nici din punct de vedere experimental al vieții. Ok? Ca creștin, din punct de vedere existențial, are sens. Înțelegi? Și cum îți trăiești viața. Și morala și mai multe lucruri, cum te porți cu oamenii și mai multe lucruri. Da, eu nu vreau să că pun nicio religie jos. Probabil sunt și lucruri de învățat din budism. Nu zic că nu sunt. Înțelegi? Dar asta nu înseamnă că înțelegi că că asta este adevărul, că poți să te duci la Dumnezeu, poți să ai viață veșnică prin chestiile astea. Și ei, Buddha și el a căutat. El a fost un căutător. Nu zice că poți să te duci în rai dacă urmezi calea mea. Nu zice niciodată lucrul ăsta. Ba da, zice că el are un paradis. Și dacă te îmbunătățești. Deci el a căutat toată viața lui ochiul ăla sau ce l-a căutat. Nu e adevărat. Să ajungă acolo și n-a ajuns niciodată. N-a căutat niciun ochi. Înțelegi? Eu cred că înțelegi greșit istoria Buddha Sakyamuni, cel puțin. Eu am învățat la școală budismul, Eugene, să știi. La școală l-am învățat. Am luat o clasă cu mai multe religii. Religiile lumii. Și am învățat și despre lucrul ăsta. Și știu despre ce e vorba Buddha. De unde mergem acum? În centru. În centru. Și eu de asta zic. Dar altceva e mândrie din partea ta, că nu îl accepti pe Dumnezeu. Dumnezeu n-a făcut roboți, noi trebuie să... Și nu te forțează nimeni, noi trebuie să acceptăm pe propria noastră, înțelegi? Eu nu pot să cred pentru tine, de exemplu. Tu trebuie să faci alegerea asta. Cât o fi o de-asta? Ce asta, pălărie. Da. Îmi cumperi și mie o căciulă cu coarne? Te duci la grupul meu și am venit. Am venit să mă botez. Hai mă, Eugen. Glumez, mă. E o glumă. E o glumă, nu vrei să te botezi. Nu, normal. Hai mă, Eugen.